Salutare și bine m-am găsit la un nou episod cu Minecraft. Am fost la minat, din câte vedeți am 21 de diamante. Avem 21 de diamante, e nice! Din câte vedeți și-au mai rămas, doar că n-am vrut să le pe toate. Uite acolo mai jos, doar că... Uite, toate, mai sunt diamante din câte vedeți. Spart pe toate, o să le spargem acum. Păi da, măcar bine că m-am săturat. Uite, diamante, băieți, m-am săturat. Uite, diamante găsim. Bă, cel mai rar diamant. Îmi zice că ăsta, cum îi spune, lapisul cel mai bă, dar mine diamantele o să fie, bă, ce naiba. Mă vreau diamante. Deci mie lapis. Pe episodul ăsta am crezut că deodată intrăm și în mine găsim lapis. Așa am stupat în sus. Să punem și la cealaltă să vedem câte diamante avem. O să vreau să-mi lăs câteva diamante. Să-mi pun looting-uri. Am făcut aici frumos. Așa, pădeaua foarte tare. Asta trebuie. Și câte diamante. Ăștia le lăsăm, da? Ăștia le lăsăm, nu umblăm la ele. Bă, dar n-aș vrea să le pun aici. Diamante. O să vreau să știți ce să fac. Să iau niște lemn. Bă, îmi trebuie mai mult. Mai mult lemn, bă, îmi trebuie. N-am lemn. Bă, nu avem lemn. Nu-i mă tot lemnul, că aveam câteva steacuri. Uite. Aici. Și intrăm aici. Facem 8 și 8. Fix cât îmi trebuie. Din asta. Așa și pe asta o să-l îngrupăm afară. Undeva. Bă, am venit o idee unde să-l îngropăm. Intrăm aici. Luăm lopata, spargem. Uite aici îl punem. Diamantele. Și gata, am astupat. Ce mai ne trebuie? Venim drept aici și săpăm un bloc. Și o să avem diamante. Uite, am crezut că s-ar... Hai bă să luăm și morcov. Că văd că s-a făcut tot. 3 morcov, ce puțin, mă. Așa niște cartofi, sunt foarte rare. Sigur, mai sunt pesat. Am luat eu pe ultimile. Am fost la 100 să văd dacă au treburi. Așa. 62. Cum tăiește? Așa. Și morcovii. Sunt 60 de morcovi. Stai, bă, nu.
Trece. Design. Dacă e invers. Așa. Bă, nu știu cum o să aducem găinile sau asta, să vedem că să vă fie pe la aproape de casă. Acum hai să mergem să vedem ce cum face oaia roz. Nu mai găsim o oaie să le mulțim. Să facem roz mai deschis. Da? Hai să vedem unde e oaia roz. Ce mai îți face ea? E bine, nu e bine? Uite mă. Câfă. Ce faci? Rod cu oaia albă sau albă, da? Altă culoare nu-mi trebuie. Uite aici am găsit. Era. Să vedem. Uite mă încă una. What? Ce noroc avem. Încă o oaie. Băieți, două oi. Acum hai să dormim. Hai să dormim. Căsuța noastră din povești. Să filmez și Minecraft. Nu știu ce vreau să mai fac azi. Fire mai avem ce face, dar... Să mă culcăm. Hai să mai facem mine, dar nu am făcut multă. Eu zic să mergem la tine și să mai găsim ce trade-uri mai fac. Bă, poate într-un episod găsim și noi emerale. Ce poți să unul să dai o bucată de morcov pentru un emeral, bă? 42 de emerale direct avem. Uite mă. Uite mă. Nu-i mă aici. Ce a scris? Bă, gata. Bă, nu pot ieși. Măcar să fac așa. Notăm. Bine, nu mai notăm. Bă, avem ceva aici. A, nu, am luat. Uite iar. Uite mă, așa îmi place. Să fie bă loc liber. Să nu fie bă ghibușeală. Că... De fiecare dată te duci într-un sat cauți fața asta și fix așa o să fie bă. Aici avem văcuțe. Bă, nu pot merge. Ce Dumnezeu n-am... Uite mă. Opa, nu vreau să închid episodul. Repede, bă, dă niște... Dă, bă, niște grâu. Semințe. Când găsit o găină, e foarte rar. Hai, bă! Uite, spărgeam iarba la fiecare iarbă îmi dădea. Uite, mă, iarbă. Găină! Pis, pis, pis. Cod-codac. Încoace, mă. Găina ta. O să te ducem acolo. Mai vine găina? Cod-codac. Să mergem. Să nu ne piardă din urmă. Aici, să găinușa. Bravo, să mai găsim una doar. Te rog, nu cădea. Așa, merg drept. O să te închidem acolo cu ceilalți. Cu nimeni. Codac. Încoace. Mai așa vină. Gata. Te-am închis. Caută-ți de treabă. Acolo să stai. Ai iarbă? Atât ce-ți trebuie. Ce-am fost? Am scos un morcov. Un cartof. Avem apă infinită aici. Bă, stai, bă, că am uitat, bă, unde e aia.
Unde băie? Uite-mă, lamă. O să omorăm traderul ăsta și să luăm lamele cu noi. Ce mă? Ce mă face? Ce m-am găsit o lamă? Nu! Vreau să iau lama asta acasă. Eu am o lamă. Avem lame. Te aslan tot ce umblă. Vino mă încoa. Mă, trag două acasă. Trag două lame deodată. Lama, nu. Vino mă, lamă. Vino mă, lamă. Ce mă? Все. What? Și am intrat eu. Sandru aici. Uite-mă pricol. Sandru aici. Și iau asta. Oh, de departe. Ce mă urmă? Gata, aveam două lame. Am două lame, aveam și din astea. Dacă... Bă, ia să tragem oaia aia la noi acasă. Eu aveam. Bă, oaie, nu mă încor. De intrat, ai intrat, dar de ieși, cum te ieși? Treci, mă. Treci, oaie. Nu mă, aici porci. Pe tine o să te pun. Treci, găină, oaie. Aici treci. Treci, mă, aici. Treci, mă, uite, mă. Își bate joc de noi. Intră, mă, aici. Intră aici. Uite, mă, uite, își bate joc de noi. Intră. Năcoa. Ce oaio. Yes. Ou era. E mă, uite, mă, tu. A ieșit un pui, dar trebuie să-l omor. Că n-are unde să se ducă. A murit puiul.